Vă încearcă, n-are rost. Acum nu mai ne nervăm. Eu s-am bat pula, mă. Mamă! Scuze, mă. Ia că și portierul ăla să-mi bat pula dacă te mii. Băga mai și pula, ni le dă ciocolată. Au băgat ciocolată ăsta și bandaje. Băga mea și pula, ni le dă bandaje să-mi bag. Canistră combustibil, chid de pană, trusă pentru reparații. Iau bomboclat, haide, mă. Mai pui treabă, tată. Ține-mă de picior, mă, să nu cad, mă. Hai, stai așa, stai. Aia zic, mă. Hai, să te Oblă. bine.